Bă, fraților, și ne-am găsit la primul episod de Clash Royale. Astăzi vreau să deschid și o nouă serie de Clash Royale. Am văzut că este destul de jucată și de-aia am zis să joc și eu acest joc. Mă joc de ceva timp. Suntem Arena 8, ok. Avem level 8 la XP. Avem două free chest-uri. Pentru acest episod am pregătit un chest opening destul de măricel. E ok. Două free chest-uri, un crown chest, 3 golden-uri și un super magical chest. Și un clan chest. Așa. Acesta este deck-ul meu, Fire Spirit, The Low care mi-a picat din crown chest. Sper să mă înjurați. Ok, Rage. Avem Sparky. Și vreau să fac o modificare în deck, nu știu. Acum nu o să jucăm în arenă și o să jucăm aici cu băieții. Ok, clanul se numește Big Brothers. Sparky care mi-a picat din frice, știu, destul de mult bulan. Și filmez pe telefon, dar editez cum ar veni pe calculator, e destul de complicat. PK, Wizard, Minion Horde și Skeleton Army. Vreau să duc acum Fire Spirit la level 9. Ok, hai să jucăm un match și după aceea o să deschidem, stai să-i scriu, gata, ok, și o să deschidem, după aceea o să deschidem chesturile acestea, ok, jucăm cu Mario, ok, good luck, sper să nu se audă foarte tare. O să fac eu și nu că a pus golem. Fuck. Să pun Sparky. Sper să-l bătem. Nu știu ce să zic. Să-l batem, doamne. Hai Sparky, trage-ne. Uite ar fi. O să pun Skeleton Army ca să mă complic. Ok, i-a rupt, acum e perfect că pun PK. O să bag un mic rage aici. O să dau un de log. Să curăț situația, ok, pun niște Fire Spirit. Le-am spart, ok, bă, l-am prins bine. Uite și noi GG. Dar nu, încă nu l-am bătut. Bă, dar ce face Sparky ăsta? Ok, o să ne ducem și pe cel de-al doilea tur. Nu prea are ce să ne punem. Mă moare Fire Spirit de nou. Jucăm la level 9, ok. Bă, dar ce l-am rupt. Băiatul e arena 6, eu sunt arena 8. Dar acum avem amândoi aceleași level, deci nu este foarte rău. O să folosesc o PK. Bă, săracul de-abia m-a atins. Bă, hai să-i facem acum șmecherii. O să lăsăm să-mi ia un tur. Ok. Sau nu știu ce să facem. Nu l-am băgat pe comfort, nu știu, m-a dorit băiatul. O să lăsăm să-mi ia un tur. Ok. Ok, pune goleu. O să trimit un deloc. Sau hai să nu jucăm la trotă, pe aceea se simte nasă băiatul. Să murăm Wizard-ul. Acum oricum o să-mi ia turnul ăsta, știu asta. O să pun de ăsta. Ce Fire Spirit. Sper să nu iau bătaie că l-am cam lăsat și a fost cam urâtă treaba. Un Minion Horde deoarece și-a dat săgețile și n-are oglinda, cred. Ok, l-am rupt, i-am dat 3 stele, GG. Good. Ok, am câștigat un deck destul de bun, de-aia zic să joc cu PK aici și cu Sparky, știu că sunt cam ok. Acum, haideți să, ok, nu o să mai jucăm un match decât unul singur, să nu prelungim foarte mult episodul. Stai să văd și dacă filmează, cred că filmează.
Nu știu. Așa, hai să deschidem acum chesturile. Chesturile întâi. Ok. Gemuri. Mi-am cheltuit toate gemurile pe un turnament de Terahatu. Și de-abia am făcut ceva. Hai să deschidem. Ok. Elixir Collector. Zep. Golden chesturile. Gold. Barbar. Elite Barbarians. Ice Spirit. Și un 3 gole. Bă, nu-i rău. Hai să le deschidem o leacă mai încet. Gold. Goblinaș. Dacă dă acum rare, s-ar putea să ne duce epic. Scuzați-mă. Ok. Nu băgați în seama aia, cred că o să tai pe filmare. Ok, și 3 elixir collector. Golden chest-ul, ia să-l vedem. Gold. 3 muschetari. Elite Barbarians. Knight. Și 3 Hog Rider. Și Crown chest-ul. Scuzați-mă că m-a sunat, dar chiar n-am ce să fac. 3 gemuri. Ok. Knight. Spear Goblin. O să tai iarăși pe filmare. Am revenit. Ok, și Ice Golem. Și acum cel mai important chest, Super Magical chest-ul. Oh my god, prima oară când îl deschid. 4032 de bănuți. Hog Rider. Poate ne pică legendar. Mega Minion. Ok. Tesla. Trebuie să vină epicele. Hai. Am mă epica cu 25. Bă, s-ar putea. Legendară. Oh my god. Princess. Bă, o legendară destul de bună. Chiar mi-a picat legendară, frate. Super mega tare. Bă, destul de tare. Princesul, știu eu câteva decuri. Ok, hai să deschidem și Clanchester, că am uitat de el. Skeleton, Royal Giant, Tesla, Minion. Epică. Bă, nu spune că îmi pică legendară. LOL! 2 legendare într-un chest opening. Electro Wizard. Nu te cred. Frate, chiar nu te cred. LOL, din Clan Chest. 2 legendare. Mamă, sunt super mega. Oh my god. Fraților, hai, cam atât cu acest episod. Eu am fost Andy Rowe, mulțumesc foarte mult pentru atenția acordată. Hai, salutări, ceau. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut acest opening. Hai, pa!